asta mi-am propus să fac, în primul rând, ca președinte, relația între stat și cetățeni. Păi statul este în slujba cetățeanului. Apa. Tu n-ai cum să pui preț pe apă. Și de ce? Pentru că apa a dat-o Dumnezeu. Adică tu te duci și iei sursa de la Dumnezeu și spui, te costă atâta. Aparte de faptul că astăzi ea este îmbuteliată în plastic. Da. Adică bisfenoli, fluoruri, cloruri și tu o bei. Acolo este informație. Dumneavoastră credeți că apa este doar H2O? E cu mult mai mult decât H2O. Apa este informație în general. De acolo tu înțelegi ce înseamnă viața, pentru că Pământul are 70% apă și corpul nostru are tot 70% apă. Iar creierul are 90% apă. Apa este o chestiune fundamentală, care trebuie să fie gratuit, dată publicului, dată poporului român. Pentru că noi am beneficiat de această țară și de acest pământ prin iubirea lui Dumnezeu. Nu ne-a dat nici Bruxelles, nici Washington. Nu ne-a dat țara aceasta. Și tu nu ai voie să vii și să pui preț pe darul lui Dumnezeu. N-ai cum să faci asta. Deci apa poate să fie un produs și este un produs divin pe care tu să-l dai gratuit la orice robinet din casa oricărui român. Trebuie să curgă apă curată. Nu poate să curgă. Cine bea apă de la robinet astăzi în România? Pe vremea aceea când eu vă spuneam școala mea și liceu, dădeam drumul la robinet și beam apă. Eu nu mi-amintesc că, dar nici nu era. Era apă, mă scuzați, era apă într-adevăr de aceasta gaz, era pe la Harghitei sau Borsec pe vremea respectivă, în sticle de sticlă. Dar nu era apă, cum spunem acum, plată de vânzare. Că nu era, n-avea de ce. Era de asta la altă, aia adevărat. Era firesc. Că n-aveai cum să faci, n-aveai de unde să iei. De la robinet și puza ta prin parcuri, peste tot, în școală. Era robinet de apă, cișmea. Da. Nu mai vorbim de fântâni, de toate astea. Acum din fântână se face toaletă sau se face ladă de gunoi. Nu se poate așa ceva. Și